6 și 10. Nu știu. Hai, du-te la Delena. Du-te, satană. Dar ei chiar și-o por și la liceu, ai auzit? Da, o să Deci pot. 2 ani acum, a 7-a, 8-a plus la liceu. Da. A 9-a, a 10-a, a 11-a și a 12-a, ai înțeles? A 13-a, a Și pe ea o 14-a, arunci. Hai, nebunule. du-te. 2 secunde. Ha? 2 secunde. Du-te că închide la 7, închide alea. Ce frumos. Nici n-am văzut geanta, bă. Nu mai, cred că nu-mi dau seama. Nu-i faci cunoștință și lui Bosniac? A plecat la magazin, mă. Uite asta merge de acolo. Aia era bine, nu mai cumpăram. Da, nu vrei. Eu nu merg, mama, până acolo să mă întorc înapoi. Ce culoare ți-ai acum? Nu știu ce găsesc de băieți. Până unde să mergi să te întorci înapoi? Până la Jolie Hey, să mă întorc wake up. înapoi. Păi ce faci? Mâine te uiți. Păi, Uite-te mâine. ori îmi dai bani, ori nu-mi dai bani. Păi îți dau bani. Uite ce ai, o arunci pe ea. Nu o să fie foarte mult, mă. Nu o să coste mult. Nu mai, eu nici nu m-am uitat la ce restul spun. Nu are cât să coste mult. User disconnected from your channel.